Nous avons tous volé dans le sombre. Tout ce qui est beau et léger, tout ce qui est divin, court sur des pieds délicats. De unde vii? De la gară. Ai condus pe cineva? Am privit cum pleacă trenurile. Gelu, băiatul tău ți-a lăsat o scrisoare. Ce scrie? Că s-a săturat. Vrea să respire alt aer. Și? Că pleacă. Unde? Les chevaux, comme une fête perdue au fond de la mémoire. Les chevaux répétés de la nuit. Ce vrea tu, mă? Jăratec sau paie? Ești prost, mă, frige. Știi cu cine seamănă? Cu tine. Hai!
Ascultă. Pe tine te-a iubit vreodată cineva? Nu, de ce întreb? Așa. Te-a iubit? Spune. Dar pe tine te-a iubit vreodată cineva? Nu știu. Da sau nu? Nu. Plângi. Uite. Nu râd. Cu unul râd, cu altul plâng. Cu care râd, cu care plâng, spune. Cu asta. Nu. Ce mai faci, gelule? Dacă vrei, tu fac bine. Îmi permiți? Dansezi? Te rog. Mersi. De ce ai dat fata? Acum lasă aerele. Ce-i cu tine? Arăți ca o sperietoare. Mă plictisesc. De dracu țigările mele. Le-a luat ăla. Dacă am fi și la pensie, ce-i mormântarea asta? Ascultă-mă, dacă vrei să scapi de complexe, fă ceva stupid. Asta e o idee. Ți-e frică să faci ceva stupid? Nu, numai să fie ceva foarte stupid.
N-ai un pic, ce? Vreau să ucid. Mâine sus. Sus mâine. Gelul? Da. Altă armă n-ai? Păstrează-l. Aș vrea să știu ce în capul tău. Poftim? Încercam să-mi explic. Ce căutai? Nu știu ce căutam. Știai că sunt eu? Nu. Atunci ce ai făcut-o? Am vrut să fac ceva stupid. Ai reușit. E un copil. Și unde a plecat? La mare. Da. Nu mai e copil. Nu mai e de mult un copil.
Știi, atunci când te-ai mutat, mi-aduc aminte ca în vis. Les chevaux, comme une fête perdue au fond de la mémoire. Les chevaux répétés de la nuit. Câți ani ai? 10. Poftiți! Vă rog. Vezi ce băiat mare am? Trebuie să-i țin loc și de mamă. Îmi pare bine că te văd aici. De fapt, nu prea speram. I-am spus și lui Constantin că becul vostru conflict ar trebui uitat. Ai pus mâna pe un apartament teribil. Asta vrea să fie o insinuare. Așa, îmi place. Pentru noi și copil e cam mare, dar vor fi și obligații. Constat că faci oficiu de gazdă. Da, îl fac. Știi că te-ai schimbat mult de când te văzut. Semeni cu un inspector de la spațiu. Un cadru universitar, un cămin fermecător, un copilaș fără mamă. Când te măriți? De ce ai venit? Pentru tine. Iar? Niciodată n-am glumit și acum mai puțin ca oricând. De mult în București? De vreo 2 luni. Definitiv? Depinde. Și ce se întâmplă aici? Un nou succes? Se mută în casă nouă. Stăpânul e la o ședință. N-a putut veni. Durează 2 zile. Nu mai spune. Și ce ai făcut, omul, atâta vreme pe șantierul ăla? Barăci. Vrem ceva. Gazda are un vin bun. Și relații bune. Lucrezi cu Constantin? La concepție nu. Te înțelegi bine cu el? Nu reprezintă o concurență pentru el, așa încât... De altfel știe să organizeze excelent munca. Unde lucrezi acum? Deocamdată mă odihnesc. Ne-ai fi foarte util în București dacă ai fi de acord. Cât stăm de vorbă? Izolarea ta n-are motivare artistică. E un rest anacronic de boemă și o să-ți mănânce talentul. Nu-ți dai seama că arhitectura devine pe zi ce trece o artă socială? Sunteți fericiți, măcar arta dumneavoastră durează. Ai mai lucrat ceva? Dacă aveam un plus de echilibru, de armonie și de înțelegerea situației,
se gândește să pună mustăți Giocondei. Dar zidurile oricine crede că are dreptul să le transforme după chipul și asemănarea sa. Tu stai tot timpul singură cu copilul? Da, e un copil bun. Pare reușit. Să-l luăm și pe el cu noi. Dar pe cine mai vrei să iei? Pe tine. Te aștept jos. Acum. Să nu se spargă. Vrei să ne jucăm? Nu. A venit tata. M-am mutat tot. De când n-ai mai spălat pe jos? Te-am așteptat 5 ani. Ce o să spună Constantin? Când o să afle? Ți-e frig? Mhm. Aici erai. Te ascult.
Mi-e frică. Sunt nebună sau că sunt nebună? Ce o să se spună? Și? Important e cum te pecetluiește lumea. Să nu spese niciodată de ceea ce gândesc alții. Nu trebuie să ții seama decât de părerea mea. Nimeni nu te cunoaște cu adevărat. Și cu cât te iubește mai mult, cu atât te cunoaște mai puțin. Crezi că mă cunoști? Pot să te întreb ceva. Dar te rog să fii bun să-mi răspunzi cu o sinceritate desăvârșită. Da. Iată despre ce e vorba. Știu că nu m-ai iubit. Și cred că nu mă iubești nici acum. Spune, vrei să plec? Ești convins? Da. Pentru ce? Pentru că nu vreau să pleci. Vrei să-mi răspunzi la o întrebare? Ce dorești? Aș dori să fiu mângâiată. E adevărat că el ți-a stricat cariera? Da. Mi-e somn. Atunci, noapte bună. Sunt răsfățată, zău, când sunt răsfățată. Mi-e foame. Ai ceva de mâncare? N-am. Spune-mi ceva frumos. Vrei să-ți vorbesc despre trecutul meu? Ce mi-ai făcut? Poftim? El te-a mai întrebat dacă mai văzut? Nu. Niciodată. De ce? Nu știu. Dacă te-ar întreba, ce îi răspunde? Ploua în seara aceea, doamnă. Ploua și noi. Și noi ne întâlneam. Și în orice umbră ce se apropia. Îl știi tot? Eu te vedeam. Eu te vedeam doar pe dumneata. Ploua. Ce faci? Construiesc. Ai ridicat un templu. O baracă. Seamănă cu mausoleu. Așa. Să intrăm. Să îngenunchem. N-am îngenunchiat niciodată. Te rog.
Oricum, drumul mă doare. Ridică planșeta. Nu vreau. Atunci du-te acasă. Ești nebun, tare ești nebun. Te iubesc prea mult ca să nu fiu nebun. Ce ai pățit la nas? M-am lovit într-o ușă. Săraca ușă. Nu m-au primit. De ce? Ești cea mai naivă femeie din câte am cunoscut. Și nu știu de ce te iubesc. Petru, tu știi câți ani am eu? Te-ai cam pripit venind aici. E ceva în geam, e foame. Nu m-am uitat. Nu știu ce crezi tu despre perspectivele fericirii noastre. Eu însă le văd foarte neclare. Du-te acasă. Dacă vrei un vizon, îl găsești în dulap. Deschide-l. De ce vorbești așa? Mâncare știi să faci? Nu. Da, ce știi să faci? Nimic. Trei, 5, 7. Mai avem și câteva sticle goale. Trompeta am uitat să o dau copilului. Crește-ți iepuri de casă. Trebuie să aibă o expresie fericită. Ca și când el însuși ar cerși să fie tăiat. Un iepuraș. 2 iepurași. 3 iepurași. Iar afișe. Erau niște culori pe aici. Și pe asta le-ai pus bine. Erau pe aici. Da, dar nu sunt. Întreținerea ieftină. Blana multiple întrebuințări. Azi n-ai spălat vasele. Nu. Grav, foarte grav. Știi că m-am întâlnit cu el. Și? Știu că era bine să folosesc prilejul să-i întorc și obrazul celălalt, dar nu mi-a venit ideea la timp. Trebuia să-i spui ceva. I-am spus că e un carierist. De ce nu te liniștești? Așa nu se poate trăi în societate. Mărul nu se întreabă dacă e bine sau nu să facă atâtea fructe. Se apleacă sub povara lor.
o să mai fac case. Afișe. Am să fac 1000 de afișe. Oh. Roșii mai avem? Și ardei? Ce ardei? Bune. Vrei și tu? Aeroportul. Ce? L-a luat mare. Petru, aș vrea să văd o casă făcută de tine. Și eu. Ai să le faci frumoase? Tehnicolore. De ce nu te duci la profesor? De ce n-ai încredere în nimeni? N-am încredere în tine. Ce s-a întâmplat? S-a necat. Poate e mai fericit. De ce? S-a liniștit. E grea viața cu mine? Spune-mi. Spune-mi, te rog. Da, câteodată. Câteodată e greu. Dezolat. Nu fi rău. Ăsta-s eu. Așa eu nu mai pot. Nu te mai înțeleg. Poate e mai bine să pleci. Să te întorci la el. Să mergem. Noi eram mai protocolari. Mai plictisiți.
Era să te confund cu studentele. Am început să dansez ca o gospodină. De ce nu le vezi și pe el? Iată, uite ce surpriză. Sunt un fel de intrus aici. Ei m-au adus. Te credeam în provincie. Am fost și pe acolo. Unde lucrezi? Ești Zelon? Da. Tot arhitect? Cearcă. Nu vezi ce sus m-am urcat? Oh dear, what can I do? Baby's in black and I'm feeling blue. Tell me, oh, what can I do? She thinks of him, but she thinks only of him. I know that's only a dream. She thinks of him. Oh dear, what can I do? Baby's in black and I'm feeling blue. Tell me, oh, what Ce can I mai faci? do? She thinks of Bine, him, Bine? and so she's dressed in black. sunt obosit. Why don't you Da. Uita să spun. Dacă nu plecai atunci, era să fac o prostie. Să-ți cer mâna. Mai faci aeroporturi pe nisip? Cetăți. Știi când am ciocnit ultima oară? La absolvire. 8 ani? Și azi sunt tot un fel de absolvent. Nu-mi da fumul în față. Am enfizem. Te vai și te admiri cauța durația puștilor. Am încercat să... Mofturi. Trebuie să încerci de 100 de ori. La cine? La toamnă se ține un concurs pentru un nou complex de locuințe. De ce taci? Peste 5 ani o să-ți cauți talentul cu lumânare. Dacă l-am avut vreodată.
Vizită. Ia loc. Whisky n-am, am un vin. Fără sifon. Merge și așa. Nu faci box? Un sport foarte inteligent. Nu prea am timp. Te așteptam, da? Am venit să discutăm o chestiune foarte serioasă. Crezi că avem ceva de discutat? Ai luat concursul. Da? Cât o spui, nu înțeleg nimic. Mușchi de vacă rece, vin rece și sânge rece. Ți-e foame? Groasnic. Ai venit să mă anunți? Da. Mulțumesc. Stai destul de original aici. O baracă personală. Ești modest. Vrei să spun ceva din experiența mea tâmpită? Nimic nu e mai groaznic pentru un om decât să crede că tot ce face el e grozav și tot ce e rău vine de la alții, care îl pândesc. Și pe mine m-au pândit câțiva. Da, ce să-i faci? Asta e viața. Trebuie să-ți spun și ceva neplăcut. Nu te superi? Și acum vrei să-mi spui de ce te-ai purtat ca un porc de câine? Știu că n-ai încredere în munca mea. Totuși să știi că e necesară, că urmăresc ceva. Ce te uiți așa la mine? Aștept. Îmi vine greu să vorbesc. Păi ai hotărât? Spune. E vorba de gelul. Ce-i cu el? S-a întâmplat ceva? Te admiră. Mi-ai luat destul. Pe el lasă-mi. Lacrimile de căință și duiasele cugetările ficiorului de împărat, cel ce fusese norocos la vânat, mă pornise și pe mine de triste gânduri. Îmi veneau acum unul după altul la minte atâtea falnice visuri ale juneții mele, care împreună cu anii cei repezi s-au nimicit în zadarnicul deșert. Căci repezi, vai, repezi se strecoară anii. Eu, fugaces, postume, labuntur ani. Fals tratat de vânătoare. Las, viața dezleagă toate.
Ce e asta? Restaurăm. Tâmpla originală a fost înlocuită în secolul trecut cu una de lemn. Și acum o punem pe cea veche, de piatră. Mă amuză. Noi am făcut mănăstirile astea vară. Afară stătea plebea. Pentru ei s-au făcut minunile astea. Numai în Catalonia și în sudul Franței mai găsești. Ce anume? Fresca exterioară. Ai vreun păcat pe suflet? Lucrezi? A trecut mai mult de un an de când caut pe această cale mulțumirea. E adevărat că uneori simt că și sunt, dar e un fel de liniște numai a rațiunii și nici nu e adevărat. Nu te-am auzit niciodată vorbind așa de mult. Ce-i cu tine? Ești curioasă? Și n-am voie să fiu? Prea târziu. Doriți să vizitați? Doamnă, în trecere. Am înțeles. Figurile sfinților sunt reale. Dracii sunt anonimi. Mi-e frig. Gelu, ce faci? Învață. Are examen. Femeia asta are 2 mâini stângi.
Și ce faci acum? Plec. Cu mașina 32? Nu, pe jos. Anda, nu pleca. Vreau să spun ceva. Tata nu vrea să afli, dar eu m-am gândit că mi-e bine să-ți spun. Știi ce spune lumea? Că tata e un om rău. Că din cauza lui Petru a făcut afișe cu iepuri. 1 an, 2 ani. Nu fi obraznic cu tatăl tău. Nu eu l-am ales. Tată, e adevărat că tu ai vrut să-l înlături pe prietenul tău? Pe prietenul meu. Prietenul tău, al meu. Nici azi nu cred în alta lui. Nici alții intră ta. De mult. L-ai găsit? Nu. Vrei să mănânci? Da. Ce te-ai lovit? Olea. Gelu, tu ești? Salut! Salut. Ce faci? Practică? Nu. Așa e concursul? Nu, altceva. Tovarășe Simian! Imediat. Mă duc, așteaptă-mă. Să știi că e foarte frumos. Foarte. Te admir. Formidabil. Mulțumesc. Ești modest. Zău că nu. Am păr alb și încă n-am făcut o casă ca lumea. Te-a împiedicat tata? Nu, Am auzit că da. ai auzit prost. E drăguț din partea ta că nu vrei să mă amesteci în povestea asta. Vorbești prostii.
Adevărul e că nu știu ce să spun. Ce vrei? Nu înțelegi că e foarte important pentru mine să știu. Să știu tot. Hai să îmbătrânești repede. Hai, lasă fleacurile. El era un om fără imaginație, iar eu aveam prea multă. Cam ca tine. Asta e tot. A vrut să te înlăture? Ești un prost. Sunt deștept. Sunt foarte deștept. Am vrut și te-am făcut să spui tot. Atenție la domnul. Că eu sunt deștept. Sunt foarte deștept. Cine-i? Dracu. Crezi că ai haz? Na, Știi că mâine ne mutăm. am întârziat. La unde ai fost? Am fost peste tot. Ce șchiopătezi? Am spus că tata i-a făcut atâta bine încât i s-a făcut greață. Cine? Cine? Petru al tău. Am fost la el. Cum ai putut să mergi la el? Pe jos. A zis că o să-l înlăture. Nu, v-am cumpărat o placă. Ne-am spart-o pe drum. Faci pe nebună. Nu, am încurcat-o. Tu te te spală pe față. Imediat. Ce-o fi în capul tău? Am să fac ceea ce n-ai îndrăznit tu. Am să divorțez De cine? de el. Când ereditatea e la modă, parcă m-a cuprins frică, e silă. Tata plus eu, lângă tata minus eu, egal tata minus eu. Mamă, ce silă. De ce ți-e silă? Nu știu, adică știu eu, dar nu vreau să spun încă. Mă duc să mă culc. Asta înseamnă unitate. Continua trecerea dintr-una într-alta. Transformare, autoschimbare. Da. Unitatea este și felul cum viața ia când o înfățișare morală, când una materială. Și cum trecutul se transformă în prezent, acesta se răsfrânge în trecut sau prefigurează viitor, de care și trecutul și prezentul sunt spiritualicește pline. Asta am citit eu undeva. De fapt, nu te-a bătut nimeni când trebuia. Tatăl tău muncește mult. Muncește foarte mult. Mai păcălit. Nu.
Și în tine există două ființe. Una care păcălește și alta care e păcălită. Pleci singur? Singur. Trebuia să te văd chiar și aici. Bănuiești de ce am venit. Bănuiesc. Vrei să-mi dai o țigară? Lui Gelu nu i-am spus nimic. Nu i-am spus că am făcut un proiect despre care el credea că e bun, dar pe care l-a desființat apoi într-o ședință, unde nimeni nu știa despre ce e vorba. Nu i-am spus că am stat 5 ani și am proiectat reclame pentru iepuri. Un iepuraș, 2 iepurași. Toate astea au trecut. Tocmai pentru că au trecut nu i-am spus nimic. Sunt sigură că ai să înțelegi. Constantin vrea să renunțe la norma de la facultate. Dar nu poate trăi fără asta. Îl cunosc. Am așteptat 5 ani să mă răzbun. Și acum nu mă mai interesează. Pentru un singur lucru nu pot să-l iert. Că te-a luat. Nu el m-a luat. Spune că nu am talent pedagogic. Eu plec la mare să fac plajă. Știi că am proiectat un aeroport. Adevărat. Am auzit. Vrei să te conduc? El e un băiat admirabil. Pentru el chiar îl iubesc pe Constantin. Un pic. Ea lui. Ai uitat-o la mine. De mult.
comme une fête perdue au fond de la mémoire. Les chevaux répétés de la nuit. Îmi pare bine că te văd. Nu te-am mai văzut de mult. Ce mai faci? Bine. Ce ți s-a întâmplat? Scurge sânge din nas. Nu cred. Nu, mi s-a părut. Unde ai dormit? Pe plajă. Nu cumva ai o țigară? Front absurdă și idiot. Ce ai vrut să demonstrezi? Că trăiești periculos? N-am vrut să demonstrez nimic. Ți-am adus pixul. L-ai uitat. Poate mai vrei să omori pe cineva. Da. Prea târziu. Ți-ai luat rămas bun de la adolescență. De la cine? La adolescență. În noaptea asta ți-ai luat rămas bun de la ea fără să știi. Mi-e cam frică. Ce mă așteaptă? Nu-ți fie frică. Să știi că și adevărul și iubirea și frumusețea nu sunt minciuni. Crede-mă. Există. Să-ți dau în schimb soarele, nisipul, vrei? Sunt ale tale? Da!